scumpele, uitați, cardiganul meu este gata. O să vă... O să vă arăt și jos, chiar dacă puțin nu mă vedeți. Vreau să vă spun că el încă nu este spalat, nu este încă... Numai jos, puțin la abur l-am dat. Este foarte, foarte drăguț. Uitați, numai nu se așează, vedeți? Nu știu dacă se vede jos. Foarte, am să mă stăru să vă arăt puțin această margine. Eu sper că eu o să corecteze, da? După ce o să spăl. Pentru că ne-a dat la stimbie ca marginea aceasta, e de acum să o leau, că s-a desfăcut râzinica. Dar vreau să vă spun că este un proiect foarte, foarte drăguț. Este foarte bine aranjat, e ca aici sub brață, cum am cusut, vedeți? Cum am unit aceste ochiuri care au rămas pe bolduri. Aici am făcut marginea aceasta pentru că știți să nu se vede să lărgească. Eu cred că o să fac un colanaj. Dar încă nu știu cum o să fie. Aceasta este cofta, cardiganul meu drăguț, și vedem și pe voi să executați acest proiect. Vă spun că este foarte, foarte simplu. Uitați la gât cum el este. Și ce am vrut eu să spun, lucrurile pozitive și lucrurile negative la acest proiect. Dacă voi vedeți că lucrurile care le executați, marginea aceasta să nu fie foarte lată, pentru că aici la gât o să vă dea bătaie de cap. Uitați-vă, dacă faceți o zură aici, trebuie să-l faceți nu numai decât acesta, dar știți, gâța mai mare, să lăsați ochiurile pe dos mai multe, pentru că acest simplu model de gâță ia o leucțică strânge. Nu este foarte rău la mine. La mine se aranjează foarte bine, îmi place foarte mult, absolut tot. La poale puțin stau și mă gândesc cum o să aranjeze, dar eu cred că o să fie foarte bine. Aici, când v-am spus să adăugați 4 ochiuri acelea, ia ca pentru ce v-am spus să adăugați 4 ochiuri, ca el, știți, să vii de aici lucțic așa, puteți să-l faceți pe nasturi, puteți să-l executați fără nasturi. Mai este o metodă, știți, așa din un fel de, parcă un bumb, aici așa din piele și aici așa din piele, și el se prinde așa, desfăcut, dar el se prinde așa, pur și simplu. Mie este o metodă, sau eu cred că o să fac colonaj. La spate nu s-a prins, nu s-a primit lărguț. De ce? La spate nu s-a primit lărguț pentru că eu nu i-am dat voie, ca el, să știți, să adaug mult la el. Să vă spun, chiar adăugând de aici, aici reglanul, eu v-am explicat cum să-l faceți. Făcând gâța asta aceasta în spate, nu știu dacă mă întorc și vă arăt. Eu cred că este un model foarte drăguț, vă îndemn și pe voi și vă mulțumesc mult că mă urmăriți, sunteți alături de mine. Începutul este din aceasta, o să fie partea a treia, mă duc să-mi spăl reglanul, mă duc să-l spăl și cred că pe parcurs o să vă mai spun dacă o să am, numai decât o să am cu el ceva probleme, care știți, multe persoane atașează cardiganele numai dacă el este suficient. Dacă nu e suficient, nu spune. Eu v-am spus toate lucrurile care sunt. Jos la mine, o leucțică râzânică aceasta care el vine de aici, parcă o leucțică, știi, făldărește, știți, parcă o leucțică. Eu cred că ea să așeze, ea să deie lână. Atât pe astăzi, vă pup și toate cele bune! Salutare, fetelor! Cu reglanul partea a treia,
O să facem mânecile împreună. Eu încă n-am ascuns anțele la poale. Uitați-vă ce frumos se primește. Puteți să vă uitați la partea a doua. Da. Sub braț, când am adăugat aici mânica împrejur, aici știți unde am făcut încheierea, că aici am făcut patru ochiuri, le-am adăugat. Eu este puțin, le-am ridicat și le-am făcut modificat așa, dintr-un ochi aici am făcut din două ochiuri, unul acela l-am ridicat și unul de aici am făcut unul. A, le-am strâns din partea opusă tot așa. Eu cred că trebuie să vă arăt cum am executat sub braț. E că acestea vine de jos, da? Acestea de aici le-am strâns, trebuie puțin mai strânsă. Ața, iată, vine așa, e că eu aici, o locuță că le-am ridicat, le-am strâns. Aici o să trebuiască silicos, cu partea opusă, da? Așa, uzorul la mine vine așa. Dați-vă arăt, 1, 2, 2, așa, eu o să cot așa, e ca așa pline, ca așa să fie, 2, 2 uzoare am așa, 3 și 4. 4 l-am finisat, la mânică așa, la mine vine lungimea atâta cât îmi trebuiește. Eu cred că o să le fac în centimetri. Mă iertați, îmi scriu doamnă că să-i spun cam cât merge la așa cardigan. Eu am să-l cântăresc fără mânică și am să-i dau de urgență plus minus, știi cam câtă ață are nevoie, dacă are așa exact ață ca și mine. Așa, lungimea la mine este normală, am măsurat-o. Exact, am finisat aici deasupra uzorul, da? Că eu atunci am oprit la 16, l-am continuat, înseamnă că am făcut încă jumătate și încă două rapoarte, așa, am executat. Plus la aceasta, la mânică, vreau să fac o răzână, e ca schema o am aici, e foarte mică. Răzâna se repetă în 14 rânduri, 14 rânduri pe față și pe dos. Eu să vă dau schema mai pe parcurs. Se face lucrurile încrucișate, aici ochiurile încrucișate pe față și dacă e din cartea uzorul, dacă l-aveți numărul 193, doamna spune. Eu nu am, eu mă stărui să fur informațiile și să mă împart cu voi. Așa, dar aș dori cineva să-mi facă un cadou, am spus chiar și lui sora, cadoul meu la sărbători de iarnă, dacă doriți o carte, o să vă mulțumesc foarte mult și a tăcut. Semnul spune așa că eu acum m-am oprit la lungimea care este și rândurile în schemă o să fie și pe față și pe dos. Voi citiți rândurile, așa vă întoarceți dacă rândul merge din dreapta în stânga, înapoi în cărțile acelea scrie că ca și uzorul ca se citește a pisicii sau a soarelui, ei au din dreapta în stânga, din stânga în dreapta se face pe dos. Și exact așa și când faceți pe rotund. Ia ca exact așa se citește schemele, se spune. Așa, primul rând, îl împletim toți, să facem toate ochiurile pe față. Eu aici am vrut să continui uzorul, dar el, pentru că, până jos, n-am să-l continuu să fac râzănica. De ce? Pentru că el o leacă, ia ca vedeți, se delatează. Mi-e trebuiește aici să strângă. Să strângă ochiurile, de aceea avem nevoie pe față și o să le facem încrucișat. Acum, dați primul rând, îl facem pe față, toate ochiurile. A doilea rând, îl facem unul pe față și unul pe dos și ne întâlnim la al treilea rând. Așa, executând râzâna, mă iertați, nu v-am spus principalul. Am să o măsor, asta una, dar lungimea este personală și depinde pentru cine faceți. Dar ce vreau să vă spun, nu am scăzut niciun ochi, nu am scăzut sub braț nici un ochi.
am mers așa de sus până jos. Râzănica aceasta o să strângă foarte bine. De aceea, la mine, dacă merge toate ochiurile pe față, acum când am început uzorul, la mine e un uzor, la mine este un uzor, dacă voi puteți să vă arăt încă o dată, la mine un uzor e că așa este, așa, rândurile toate merge pe față, apoi rândul 2 merge pe față și pe dos, rândul 3 și 4 merg din încrucișate. Eu, dacă putem să facem rândul 3 și 4, toate încrucișate. Eu, dacă nu am executat rândul, îmi cer scuze, dacă eu nu am executat rândurile încrucișate deodată, le încrucișez acum, nu le fac simple ochiurile, când ajung la uzor, ca să fie puțin un lucruță, știți cum e lucruță, că mai frumos, eu ochiul încrucișat, dar când ajung la uzor, aceste eu două ochiuri împreună, când ajung la 2 pe dos, eu un ochi încrucișat, da, vedeți? Așa. Și împletesc ochiurile acestea, 2, 3, eu iese că fac scăderea, vă câteva ochiuri, da? Și când ajung la, iarăși, la acestea pe față, iar aceste ochiuri pe față, eu aceste două ochiuri și le scad iară. Înseamnă că așa, la început, prima parte a uzorului, eu am scăzut două ochiuri, apoi împletesc pe fața aceasta, schimb ochiul acesta, că e că aici iară vine pe dos, în partea opusă, da, a oglindei, și iarăși eu două ochiuri împreună și împletesc pe față, mai tot pe față, așa, împletesc pe față ochiurile, dacă spidos le las așa, nu le și acum mai am aici încă un ochi, eu li aceste două împreună, de la urmă și continuu încrucișat. Voi ați înțeles metoda care eu am executat-o, am stâns puțin o lucruță cu uzorul acesta la mânica aici, jos o leacă, l-am strântat, l-am îngustat. Da? Când mai vin pe față, ca să nu fie larg jos aici, știți că aici la mine jumătate, la uzor, când mai vin a doilea rând, eu o să fac unul pe față, unul pe dos, merge unul pe față, unul pe dos, că la mine merge prin prejur, când o să fac unul pe față rândul 2, eu probabil o să mai scade că aceste două ochiuri împreună, de aici scadă un ochi și de aici încă un ochi. Da? V-ați înțeles? Prima dată am scăzut un ochi aici și un ochi și la început și la mijlocul raportului, apoi iar la mijlocul raportului și de aici am scăzut încă un ochi, le-am plătit toate pe față încrucișate, rândul 2 facem unul pe față, unul pe dos și le împletim acel pe față încrucișat, da? Și când ajung la uzor, acestea care sunt pe dos, eu le scad un ochi împreună și un ochi ca de aici scad iar. Eu mai scad, știți că ca să strângă, e ca floarea aceasta, să strângă e ca așa o lucțică. Să nu fie cum ați văzut-o deodată așa o leacă dezbinată. Vedeți că așa sunt morti pe dos. O să fie foarte frumos. Dacă doriți să faceți ca și mine, vă pup. Așa, continuăm rândul acesta, toate ochiurile încrucișate. La mine sunt simple, dar eu le fac de acum încrucișate. Mai repet o dată încă schema, mai modific o leacă schema. Mă știți pe mine că eu fac modificări. Și încercări, de aceea și se primește că handmade cu mâna făcută, da? Rândul acesta care îl fac tot un rând, toate rândurile pe față, le împletesc încrucișate, rândul 2 care eu vin, de ce îl încrucișez? Că de acum pregătesc mânica să strânteze o lucțică, da? Și rândul 2 care vin, eu fac unul pe față, unul pe dos, cel pe față, eu tot îl încrucișez. Voi, dacă doriți, faceți după schema. Unul pe față și unul pe dos, rândul 2. Da? Ceva cu telefonul meu de acum. Așa. După ce am executat, îmi cer scuze, am luat în partea dreaptă 3 ochiuri împreună, apoi l-am împletit acesta care el este pe dos, așa vine la mine, da? L-am împletit 1, 2, 3. Nu, am luat așa jatiu, da, corect a făcut. Și ochiul l-am împletit pe dos.
1. Iar mai luăm jatieu și luăm acestea care le-am schimbat eu numai 5 în partea stângă, în partea opusă. E că acesta este raportul nostru. Așa, raportul nostru care este împletit. Și pe urmă, mă replina, trebuie să văd ce filmez. Și mai împletim unul pe dos. Iarăși vine aici pe față, ca să nu vă încurcați, da? Ca să nu vă încurcați. Vine acesta pe față, le luăm din parte dreaptă, uzorul iară, împletim iar uzorul la început. Adrele la mine este în bambu. Puțin să-mi doai că am făcut ochiurile răsucite. Așa. Am luat așa, am luat un jatieu, am împletit unul. Am luat jatieu, am împletit unul pe dos, am luat un jatieu, schimbăm ochiurile, că la mine eu merg prin prejur, înseamnă că din partea stângă le schimb. Și le luăm împreună. Le luăm împreună în partea stângă și unul pe dos. Așa. Am finisat raportul. Rândul 6. Rândul 6 la mine este așa. Pe față, unul pe față, jateu. Pe față, jateu. Dar, să vă spun că cel care este pe dos, jateu care a fost înainte, îl împletim pe dos. Da? Așa. Eu cred că sunt clar, dar dați facem practic. Practică. Schema este una. Îmi place, Andrele, acestea. Dați vă arăte că ce nu am acestea la Andrică, ca ce la început. Vedeți? Teșelul leacă joacă. Probabil îmi dă bătaie la când am jatieuri, așa, îmi place, sunt ușoare, sunt foarte comode. Eu v-am spus sau nu, eu lucrez pe numărul 35, da? Ca să-i dau, Nadia, îmi pare că spune că să-i dau exact cât să... Luna, cât merge în gramaj. Așa. Dar aveți nevoie să vă uitați și lână la metraj și Andrele mărimea, trambaram. Ia că aici este așa. Acel pe față care el este la mine, el trebuie încrucișat. Da? El cred că încrucișat, îl luăm așa din spate, că la mine facem așa. Acel pe care la mine este încrucișat înseamnă că eu așa. Îmi cer scuze, jatieu fac, da, eu am așa, pe față și am așa încă unul pe față, dacă merg rotund. Ce vreau să vă spun eu, aici este mânica, jatieul depinde cum l-ați luat voi, în ce direcție. Eu o să-l iau lucțică mai strâns, pentru că nu am nevoie de găuri, și o să-l iau din față. Dacă voi ați luat e ca așa jateu, e ca așa l-ați luat, înseamnă că voi îl împletiți așa jateu și vă vine e ca așa, o leac încrucișat, da? Și acel pe dos să-l împletim pe dos. Așa. Cel pe dos să-l împletim pe dos. Da, să vedem ce eu singur fac aici în schema asta. Așa. Iese așa pe față și pe dos. Iarăși vine același jateul, el merge pe față. Al eu încrucișat. Da? Merge pe față, merge jateul. Jateul să merge pe față, încrucișat. Pe față, încrucișat și pe dos. Continuăm, e ca așa iarăși, da? Înseamnă că așa iarăși acesta este pe față, luăm ochiurile tot timpul încrucișate, jatieu, pe față, repet, la mine, vedeți, eu am luat jateurile, dacă voi luați așa, înseamnă că voi le împletiți din față, depinde cum.
Eu trebuie să-l iau încrucișat. Jateu. Din față încrucișat și pe dos. Mai repet încă o dată schema care este. Eu am aici una, înseamnă că pe dos. Eu am așa că în jateu îl facem încrucișat, da? Pe față. Eu luăm unul pe față, așa după schema vine, pe față, jateu, unul pe față și unul pe dos. Schema iară la început arăt iarăși. Pe față, jateu, pe față, pe față și pe dos. Continuați! Eu am împletit. Acum, fetelor, facem 4 rânduri. 4 rânduri, le împletim cele pe față până la 11. Toate ochiurile merg, care sunt pe față, încrucișate. Da? Și ne întâlnim acolo. Mai arătați eu schema, am să o fac. Soțul s-a dus să facă printerul și cred că am să o desenez mai bine, mai clar. Și am să vă atașez schema. Schema este foarte ușoară, foarte ușoară, vă vedeți, practic se repete, numai e ca la rândul 6 aici, nu trebuie să vă încurcați, 5 și 6. Așa, continuăm rândul 7, 8, 9, 10, toate ochiurile, uitați-vă ce ușor, toate ochiurile încrucișate. Jateu acesta îl facem pe dos și tot așa să-l fac. Pe dos să-l fac e ca așa, da? Și ochiurile pe față încrucișate. Ochiul pe dos îl împletesc pe dos. Da? V-ați realizat ce fac aici. Ochiul pe față. Primul eu încrucișat. Jateu iese care a fost din rândul 6. El iese că e pe dos acum la mine. Pe față le împletim toate ochiul pe față, pe dos, locul normal. Pe față, încrucișat, jateu, iese că acum facem un jateu pe dos, da? Și iarăși un ochi pe față și un ochi iarăși pe dos. Facem rândurile încrucișate. Acum rândul acesta e uleacă mai complicat, dar ies așa că 8, 9, 10, el se împletesc foarte libere, cel pe față, încrucișat. Ne întâlnim la 11. Vai, fetelor, a treia oară fac de acum. Ce vreau să spun? Lungimea la mânică aici, n-am apăsat încă o dată pe buton și vorbim singură, a treia oară. Așa, ia ca ce s-a primit aici, ia ca cum se primește ozorul la răzănică. O răzână foarte îngustă și foarte bună. La mine lungimea e foarte bună. Eu cred că o să ies și o să fac încheierea. Voi, dacă doriți, mai faceți ozorul 11, așa cum este el pe schemă. Pe schemă, încă îi mai sunt cu un șeretlic foarte frumos, care mi-a venit în cap acum ideea asta. Eu... o să fac de acum încheiere, cred că nu fac mai lunguță, nu fac mai lunguță, că nu am nevoie mânica să fie chiar lungă, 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 pentru e cardigan și el nu o să, fără nasturi și el nu se strânge tare la gât. De aceea, lunguța pe mine mă aranjează mânica, dați să vă spun eu ce fac eu acum. Modific o leacă eu singur, ideea mea, de ce japonezii au inventat și noi nu, de ce nu? Cine a pus regulile la împletit, că e babușchene, că nu e babușchene, că e italianscă, noi facem singur croșetarea. Așa, ce vreau să vă spun eu aici? Dacă voi mai aveți, mai vreți să mai faceți încă un raport aici, mai faceți încă un raport și pe urmă încă două rânduri. Eu cred că răzănica pe mine mă aranjează, răzănica cea asta bună. Confuz. Dar... voi, dacă doriți, acum luați. Noi ne luăm din dreapta, da? Și ne venim și în stânga încoace, da? Noi așa luăm. Acum luăm invers. Ne ducem în stânga, dacă vrem să facem încheierea. Și prima venim în dreapta. Eu o să văd cum o să iau ochiurile și pe urmă o să vă spun. Că s-o leacă confuz. Totuși mă măsor încă o dată și să văd ce fac.
Voi prim încheieți ochiurile, cum doriți voi. Dar dacă nu, înseamnă că le încheieți. Acum, vreți să faceți așa după uzor cum este. Dacă nu, nu și rădlec mai este așa, ochiurile acestea, noi le luăm și le ducem în dreapta și prim în stânga, da? Acum eu duc în stânga, acestea trei ochiuri le închid și acestea în dreapta. Ca să primească așa acesta închis. Da? E că el ați venit deschis și pe urmă închis. Să nu șoate așa deschis. Părerea mea. Voi cum vreți să faceți, eu nu mai filmez, voi ați înțeles de acum desenul. Eu o să-l mai repet încă o dată, o să pun schema și o să mai repet puțin acolo, cred că de la a doilea mânică. O să vă arăt de acum cum de sub braț fac și cum continui. Cred că o să continu și încă o dată acest uzor, ca să nu am întrebări, de la început până la urmă. Așa, o să facem împreună de la 1 până la 50, uzorul acesta, o să-l fac cu voi împreună, că el arată complicat, dar eu știu precis ca să am întrebări. Așa, la revedere și ne întâlnim la mânica următoare. Ia, nu uitați să vă ce de bravă, eu am mai făcut un uzor. Am mai făcut un uzor, știți de ce? Pentru că m-am gândit pe mânică că n-o să șadă bata, că aici sunt lărguță, o să șeze mai bine. Așa. Ce am vrut eu să vă spun data trecută, cum eu fac, am făcut un raport, acum trebuie să închideți ochiurile, da, le închideți cum vreți voi, cu acu, fără acu, cu andrele, cu jateu, este închidere liberă la mine, este. Voi dacă vreți să vă uitați, cum doriți voi. Eu încă nu știu cum o să fac, dar ce am vrut eu să vă spun înainte? Ce am vrut eu să vă spun înainte? Cum eu închei acum? Chiar că la mine s-a desfăcut un uzor, s-a deschis, a doilea s-a deschis. Chiar vedeți? Așa, ele vin așa, poc, poc. Așa, acum eu le închid. Cum facem noi în închiderea? Noi înainte am luat așa ochiurile de aici, și le-am pornit în mâna stângă, da? Acum luăm invers. Din stânga, luăm în dreapta. E ca trei ochiuri împreună. Le-am luat și le-am luat împreună. Acum, înainte luăm de aici încolo, dar acum e un invers. Din dreapta le-am luat și le-am dus în stânga, da? Și merge acum jateu, merge pe dos. Da, merge jateul, merge și acum le luăm în mâna din partea stângă, eu, și le duc în dreapta. Da? E ca să fie așa un fel de încheiere. Da? V-ați înțeles o leac firul? Mă repet încă o dată cu voi. Da? Acum îl împletesc pe ăsta pe dos și din dreapta eu și duc în direcția stângă. Jateu, unul pe două să-l fac, jateu și din stânga le iau și le duc în dreapta. Și unul pe două. Iată aici o leacă schimbare facem. Încheiem aici uzorul acesta. Voi dacă vreți să faceți tot desfăcute, cum vreți voi. Vai ce bucurie, fetelor, pentru că lucrăm cu albinuțele și primesc lucruri frumoase. Așa că acesta este cardiganul meu, care vă-l arăt cu mândrie de fiecare dată. Trebuie să corectez și să îndrept aici ochiurile. Aici sub brațe, că vedeți cum. Încă nu am încheiat, cred că o să finisez. Dar m-am unit, pentru că m-am contactat acum iară să vă arăt. Să vă arăt cum o să începem sub braț puțin, doar și cum am finisat râzânica. Îmi place foarte mult, pe mână se așează foarte bine. Eu am executat încheierea aici. Iară soarele bate. Ce mă bucură soarele. Așa, am făcut un uzor, a doilea, a treilea l-am încheiat așa înăuntru și am făcut cu andrelele pe față, l-am împletit cu jateu, am luat acunachidul, apoi am folosit curciocul după ce am finisat
chiar dacă am fi în sat, am văzut că ața la mine nu ține răzâna bine și ca să fiu asigurată, ia să spele și o să vei. Am luat și am imers încă un rând deasupra cu curciocul. S-a primit foarte bine, îmi place foarte mult. Deci aici este încheietura, sub braț. Vedeți? Foarte, foarte leger și drăguț această cardigan. M-am unit cu voi pentru că dați să încep să vă explic pasurile ce facem noi aici cu ochiurile acestea. De ce? Pentru că dacă erau două în partea asta lăsate și eu mi-am adus aminte că am două în partea asta și două de aici mă ridicam și le lăsam pe ceva ce mi-e convenabil și apoi le cusăm, da? Data aceasta se primește puțin o gaură mai mare și de aceea, pentru că eu m-am adăugat acea patru ochiuri, de-aia le-am încrucișat. S-a făcut ca două, dar totuși arată. De aceea eu lăs ața mai lunguță, ața mai lunguță pentru că o să trebuiască să cos și ridic o leacă ochiurile. Ridic o leacă puțin ochiurile. Așa, am ridicat unul ca să-l strâng. Ridic aici două ochiuri. Asta să fie așa. Două ochiuri am ridicat de aici, că vrei, nu vrei. Trebuie. Că nu o să putem să le coasăm. Da? Și... ce fac eu acum? Ca să nu mă încurc pe urmă și cum să le coasăm. Ca să fie puțin ridicată ața. Așa. Eu le las aici. Și fiți atenți, le iau și acesta. Până când le iau. Și trebuie să le aduc pe altceva, un scobitoare. Uitați-le eu așa, ceva ajutătoare. Uitați de ce unelte și din bucătărie am, care mă ajută foarte mult, aceasta în loc de scobitoare. Ce facem noi acum? Scoatem ochiul acesta, că avem aici două ochiuri, da? Așa. Am prăbădit. Vă spun, la mine firele sunt foarte subțire și ies așa că o locuță că ele se mai... Așa. Așa, am găsit un ochi de aici, primul ochi de aici. Eu cred că se vede aici ce am făcut eu de pe bolt. Și trag acest ochi, îl trag aici, l-am unit, îl transfer înapoi. Acum ochiul acesta trebuie să iau primul ochi din partea opusă, adică de aici, iarăși, aproximativ, și aducem ochiul acesta cu ochiul de aici, care l-am ridicat aici, două ochiuri, da? Ia ca așa, fetelor. Acum eu am patru ochiuri. Patru ochiuri care ele sunt ridicate, da? Pe bolt. Și acum iarăși le pun pe bolt ca să se întrebesc în partea opusă, să se întrebesc iară un bolt sau să pun toate ochiurile pe dânsul. Ia ca așa. Cum a făcut noi conexia. Da? Și aici se trebuie să mai scot încă două ochiuri. Două ochiuri ca eu să le cos. Așa, eu deodată le iau acum două ochiuri de aici și când o să mă întorc în partea aceea o să mai luăm încă două ochiuri. Așa. Mai arăt încă o dată. Am scos soarele, poate. Acele patru ochiuri, am ridicat două ochiuri de sus, ca să fiu mai sus. Am lăsat două ochiuri aici, de la mânică. Și când vine în partea opusă, mai las încă două ochiuri aici. Acum,
Începem amplătie. Ața o lăsăm lungă pentru ca să trebuiască să coasăm. Să coasăm ochiurile acelea patru, care ele sunt, și împletim după uzor. Împletim după uzor, aici o să fie la mijloc, sub braț nu fac nimic acum, dacă voi ați tras atenția, nu mai fac uzorul acesta, da? Eu mă duc, deci pentru că am deasupra uzorul. Și având deasupra uzorul, mi-e frică să nu se tragă foarte mult și de aceea zic că nu face să tragă, da? Eu cred că o să vă mai arăt pe parcurs în acest tutorial. O să vă arăt foarte cum execut ochiurile. Cum execut ochiurile? De ce m-am oprit să mă uit? E ca cu o să vă explic toată situația. Așa. Pentru că lucrurile trebuie la început văzut. Când ridicați un ochi, uitați-vă să nu rămâie gaură. Așa, eu aduc ochiurile înapoi și o să le scad acum deodată patru, o să le pun aici. Așa, acestea două și acesta care el a fost ridicat și transferat și încă unul aici. Vedeți? Dacă cu metale, cu acestea și se lucrează așa. 3-4. De ce am scos înapoi cu această... Așa. Încă 1-2. Eu cum mă le scot deodată. Păi puteți două dintr-o parte și două dintr-o parte, dacă vreți. Eu le scot până când așa. Aici o leacă grămadă. Să. Voi trebuie să aveți așa cum 8 ochiuri aici. Deci am scos înapoi, eu o să vă explic, pentru că ața la mine a venit în partea asta opusă, nu aici, a venit în partea asta și e parcă puțin se trăgea. De aceea, fiți atenți ce fac eu, mă ridic un ochi din partea opusă, nu de aici, pentru că ar trebui să împletesc, da? Așa. Și asta îl împletim, pentru că ața e în partea asta, să nu se primească ața așa uleacă, știți, mai ca la un, când facem jacarduri. E ca de ce? Se primească atât frumos sub braț împletit. Am ridicat ochiul acesta. Este foarte larg, se ridică. Asta îl împletesc așa și asta îl duc înapoi. Iese așa, eu l-am scos tare. Iese așa că eu am făcut acum, ața am adus-o aici, în partea dreaptă. Așa. Partea dreaptă. E ca așa și strânge. Apoi de acum fac împletitura aici care trebuie să o fac după uzor. Voi m-ați înțeles ce am împletit aici și ce am făcut eu aici. Am pus ața în partea dreaptă cu un ochi și l-am transferat înapoi. L-am împletit de ce? Pentru că dacă eu săriam cu ața de aici, peste patru ochi în partea asta, aveți să primească ața o leacă cam prea lungă, prea la mijloc, da? De aceea am împletit un ochi din partea dreaptă. Și continuăm cu partea stângă. Strângem strâns aici sub braț și ne ducem. Așa. Eu m-am oprit la uzorul 16, că sunt. Continui uzorul, dar mă urmăriți, eu o să vă arăt desenul când soarele pleacă.
Vă arăt încă o dată cum se face acest uzor aici la mine, de la început până la urmă. Așa, scumpile mele, dați să începem a face cardiganul, schema de la 0 până la 50. Așa, la noi, după cum se vede, se începe la schimbarea numărul 3, da? Schimbăm când facem primul rând, a doilea rând pe dos, primul canal pe față, încrucișăm rândurile, da? Încrucișăm aici două încrucișate. Și avem schema aici și aici arată așa, că dacă noi le încrucișăm, le încrucișăm hold in front, înseamnă că ținem în față ochiurile. Când ajungem la ochiurile, dați să începem a face, când vă ajungeți la ochiurile acestea care el aveți pe dos, da? Numărați 2, 4, 6 pe dos, 5, 6 și ochiurile acestea ca eu le-am 6, le-am împletit și acestea le-am încrucișat, da? Am fugit de cameră. Iată așa, acestea sunt încrucișate. Deci, din spate, le-am adus în față. Da? Celelalte le-am dus în spate, cele patru, și împletim. Împletim. Împletim mândurile. Așa, faceți rândul 2 și ne întâlnim la rândul 3. Așa, mai iertați, am spus rândul 2, dar eu o să încep numărătoare acum aceasta din, nu cu roșu, cu creionul, pentru că facem prin prejur. Așa, noi am făcut numărul 3, da, e că aici este numărul 3, 4 l-am împletit pe 2, încă un rând în prejur. Acum suntem la rândul 5, 4 l-am făcut, 5, da, așa, 5. Împletim așa 2, 4, 5 pe dos. Voi mai vedeți că dacă faceți acesta unul pe față, unul pe dos, vedeți aici rândul acesta. Eu am spus că am sărit rândul acesta, fac numai aici. Așa. Încă o dată 2, 4, 5 pe dos. 5 pe dos. Așa. Împletim așa. 1, 2, 3, 4, 5 pe dos. Și acum aducem aceste două pe față, care sunt, le luăm în spate, cea care pe două să le luăm în spate și acestea pe față le transfer înainte, da? Și împletim. 1, 2 pe față, acum avem unul pe dos. Și acum următorul este ca acela din spate, pe dos. Eu cu Andrica din spate și aceste două pe față le aduc în spate. Înseamnă că acum am 2 pe 2, căutați pe schemă și acestea pe față 2 și 5 pe 2, da? Continuați rândul pe 2, înseamnă că mai mergem împrejur pe o mânică. Încă un rând împletim și ne întâlnim la rândul 7. Da? 6 am făcut, 7, așa. Suntem la rândul 7. Rândul 7 ce avem așa? Vă uitați pe schemă. 1, 2, 3 pe dos și 2 pe față. Înseamnă că de aici, din 5, acești 2 pe dos, aici, noi trebuie să-i facem pe față. Așa. Așa. Venim până la când începem pe dos sau 1, 2, 3 pe dos. 3 pe dos am împletit. Și noi am avut 5 pe dos. E ca acum aceste 2 pe față care ei sunt aici. Îi luăm cu și aceste 2 pe dos îi aducem în spate. Am încrucișat și le ducem înapoi și le împletim. Când împletim aici, da, voi vedeți că noi avem pe față, înseamnă că aceste două pe, din spate care au fost pe dos, le facem pe față. Da? E ca așa aici acum. Așa, două pe dos acum. Două pe dos sunt, da? Le-am împletit. Și
De acum luăm din spate acele, exact ca în oglindă, cel două pitos din spate. Le-am luat. Eu fără ajutător fac așa. Așa, așa, ca să nu fie și aceste două pietos, le împletim pe față, care și-a dă în spate la noi de acum. Le împletim pe față și aici pe față și trei pietos, da? Ne rămâne. Așa, împletim numărul 8 și ne întâlnim la 9. Așa, scumpile, am ajuns la rândul 9. Rândul 9. Noi eu o să împletesc aceste pe față care le am la mânică. Că acel care îl împletim pe dos, dacă vă sunteți pe rotund, da, înseamnă că la mânică împletiți așa cum ochiurile stau. Da? Așa, împlesc camera mai înainte. Așa, eu sunt că aici am câte pitos e împletit. Așa, două pitos și schimbăm. Așa, împletim aceste două pitos și fiți atenți aici. Două pitos înseamnă că așa ne spune nouă semnul acesta. Noi luăm and hold and back, two and hold and back, knit. Sau două pe față, unu, voi sunteți aici și vă uitați, e unu pe dos, da? E unul pe dos și îl ducem în spate. Înseamnă că așa, rândul nou, da? Aceste două pe față le ridicăm, cel unul care e pe dos, îl dăm în spate și împletim aceste pe față, aici la mine încrucișat, dar el nu trebuie să fie încrucișat. Nu încrucișați ochiurile. Așa, și unul pe dos care noi l-am adus. Acum trebuie să facem așa, al doilea, unul, al luăm. Iată, acesta care el este pe dos. Auziți ce muzică la mine în spate aici cu construcția? Am închis ușa. La noi așa e caldă asta vară. Așa, cel pe dos l-am adus în față, l-am împletit. Da? Și împletesc aceste două pe față. Următorul este așa. Iar cum facem primul, tot așa cum am început la început, aceste două din față, de pe față le aducem în față, pe dos îl ducem în spate. Da? Partea se repetă. Cum ați făcut la început, așa facem încă o dată repetare. Așa și nu, acel din pe dos, din spate, îl luăm și îl ridicăm și îl duc în față și îl împletim. E că acesta este rândul 9. Împletim 10 și ne întâlnim la 11. Așa, sunt la 13 pentru că 11, 12 se repetă. 13 aici este așa. Dați așa să facem. 2 pe 2 împletim. Așa. 2 pe 2. Acel care următorul pe 2 duce mandrica în spate și îl luăm. Cel pe 2 să luăm din spate și luăm. Îl punem aici în față. Cel pe 2 împletim. Și continuăm. Așa. Următorul vine așa. Aceste două pe față le iau cu andrica din față, le ridic. Cel pe dos să-l duc în spate. Da? Și împletesc. E ca așa. Și aceasta pe dos să-l împletesc. Așa, acum următorul vine așa, iarăși,
Repet iar, acel pidos al eu din spate și îl aduc în față. Da? Fetelor? Acest pe față acum, cel două, le împletim și aceste două pe față și iară, el se repetă iarăși. Aceste două pe față le aduc în față și acestea le aduc în spate. Acum, aceste două care le-am adus în față, cel pe față le împletim, două, și cel adus din spate pe dos, tot îl împletim. Continuați rândul până ne întâlnim la următorul, 15. Așa, dați să continuăm 15. 15 avem așa, 1, 2, 3 pe dos și 2 pe față. Așa, 1, 2, 3 și 3 pe dos, ies așa, 3 pe dos, împletim 3 pe dos și acestea le încrucișăm. Așa, încrucișăm direcția care vine la noi scris aici, înseamnă că stitch to hold back. Așa, aceste două, așa am ajuns, aceste două le ducem în spate și aceste două care stau aici la două din față le ducem în spate și aceste următoarele două le ducem în față. Ia ca așa. Cred că m-am explicat corect. Ia că este așa. Și acestea împletim tot pe față. Ni se cere acolo. Vă uitați după desen. Sunt schimbări unde el se cere pe dos. Așa. Următoarele două le facem pe dos. Și următoarea schemă este așa că acum acele două care următoarele le luăm din spate, da? Vedeți unde am pus Andrica? Primele două din față le transferăm pe Andrica stângă. Bum, bum. Și le aducem înapoi și le împletim pe față. Da? Iată, este... Este rândul 15, împletim rândul 16. Așa, fetelor, eu cred că fac ultima dată cu voi, pentru că ele se repetă. Ele se repetă foarte, foarte des. Dați-mi repet ultima dată, rândul 17. Așa, avem două pe dos. Două pe dos. Așa, acum, aici le aducem aceste două din față, le aducem în față, cel pe dos îl ducem înapoi. Da? Aici puțin o leacă variem. Le schimbăm o leacă. Așa. Deci este așa. Și acesta îl împletim pe dos. Așa, acum, două, acela pe dos. Așa, două, acele pe dos îl aducem, dacă iar din spate, care el este pe dos, îl ridicăm. Aceste două primele pe față le aducem în spate, pe Andrica stângă și împletim. Pe dos și acest pe față. Două pe față. Următorul este așa. Următorul este că aceste două din față le ridicăm, cel din spate îl ducem pe dos, îl ducem în spate, împletim andrele acestea pe față, împletim unul pe dos, da, e că acesta, și ăsta de acum schimbăm, înseamnă că așa, ridicăm iarăși acel pe dos și acest pe față le aducem în față. Le aducem înapoi cel pe față. Împletim mai pe dos și
finisăm cu cel două pe față și împletim. Ia ca ce trebuie să primească la noi. Ce vreau să vă spun eu aici, deși am spus că mă opresc. Vă pare schema foarte mare, foarte lungă. Ele vin vizual, ele se repete. Fiți atenți aici, că uitați-vă că dați să vorbim așa de regula e ca aici. E ca aici. Noi am repetat acum rândul 17, e ca el se repetă aici, la rândul 9. Continuați iară pe față, că acestea, de la rândul 9 până la rândul 13, el se repetă. Ați văzut toată problema care este? Așa, aici rândul 15, el se repetă. E că aici numai trebuie invers, da? Voi luați unul care este, el iese 2 pe față, 2 pe dos, le luați invers. Cum am vedere. E ca așa. Cum aista? Aista de acum luați aici. Și de aici, de aici, se vorbă cum l-am făcut, l-am luat aici. Asta este toată schema care ea se citește și care voi aveți nevoie. Continuați cu proiectul vostru și ne întâlnim la mânică. Vă mai arăt încă o dată cum se face definitiv uzorul. Vă arăt schema, că eu ne-am făcut copii și cum fac încheierea cu curciocul. So. Facem frumuseț această de mânică, schema, eu am executat-o aici, sau sunt la rândul 5 sau la rândul 11. El se repetă, fetelor, așa, mai îl execut odată, repet, 5 sau 11, luăm 3 împreună, unul pe față, unul pe dos, unul pe față. Apoi în pătrățel gol, înseamnă că noi l-am luat pe acela, dar facem jateu, unul pe dos, jateu și iarăși luăm 3 împreună pe față. Când luăm 3 împreună pe față, luăm și închidem. Da? Luăm și închidem. A treia oară eu execut. A treia oară, că am făcut prima, a doua după uzor. Dar a treia eu și închid. Așa. Asta am vrut să vă arăt. V-am arătat uzorul. Acum facem închiderea, da? Că la început am spus că luăm de partea în dreapta, apoi în stânga. Acum luăm așa. Așa, eu am luat 3 împreună, trebuie să fac unul pe dos. La mine după uzor veni. Și iarăși la început. Și iarăși la început. Înseamnă că așa, facem 3 împreună, în partea stângă, jateu, unul pe dos, jateu și 3 împreună din stânga, în dreapta. Și unul pe dos. E că acesta este în schema la noi, da? E că aici eu vorbesc. E că așa vorbesc. Aceste care sunt pătățele acestea colorate înseamnă că nu-i nimic acolo. Mai luăm încă o dată. 3 împreună. Da? În partea stângă, în direcția stângă. Direct, jateu. Pe dos. Jateu și încă 3 împreună din stânga în dreapta și iarăși unul pe dos. Ați prins fierul, da? Acel o leacă e mai greu. Sau am luat 3 împreună, jateu, unul pe dos, jateu, 3 împreună. Ups, 3 împreună am spus că eu în direcția stângă, din stânga dreapta și pe dos. Mai repet încă o dată, ultima dată. Luăm 3 împreună, jateu, 1 pe dos, jateu,
3, împreună, dar facem loc aici, din stânga luăm în dreapta și unul pe dos. Acum la rândul 12 sau 6. Tablița aceasta se repete. Băieți și fete, că suntem acum aici, la rândul acesta suntem, sau la rândul acesta. Ei vă pare așa mare pentru că ea se repetă. Dar se primește o râzănică foarte, foarte drăguță. Și vă spus, îmi place Andrele, dar la mine se strânge la casa aici. Că e în patru. Mă iertați de voi, ce ieri am avut o zi grea la școală. Foarte, copiii erau foarte agitați. Sau probabil că vremea se schimbă. Luăm unul pe față, îl împletim cum e încrucișat, jateu, acesta luăm pe față, așa, luăm pe față, jateu, care el este, luăm unul pe față, da, și vine pe dos, pe dos, unul pe față, unul pe față, jateu, unul pe față și continuăm. Pe dos, pe dos. Așa, continuăm iarăși la început. Pe față, jateu, sau acesta este pe față, vă uitați după schema. Pe față, pe dos, foarte ușor. Pe dos și continuăm în contraport. Iarăși. Pe față, jateu, pe față și pe dos. Da? E că acesta este rândul 12 sau 6. Da? E că vă vedeți. Dacă 12 sau 6 luăm. Continuăm și mai facem încă două rânduri pe față, încrucișate și unul pe dos. Apoi vă arăt cum am încheiat ochiul și plus asta încă și cu curciocul am încheiat odată. Așa, scumpile, cum v-am promis, a să vin și a să vă arăt metoda mea de elasticitate la mână. Timpul l-am schimbat, dar soarele nu, totul nu mă bate. Am să mă stăruiesc să găsesc puțină umbră. În umbră, ca să vă arăt, dați pun ceva aici, așa, poate e mai bine așa. Metoda este că, diferența de ce am hotărât să folosesc și acest curcioc. Ața la mine, dați așa să vine, ața la mine nu este, nu strânge, strânge foarte, foarte elastică, dar nu păstrează, este foarte elastic metoda aceasta. Ea mai bine se practică, nu pe lână, mai bine la coton, bumbac, da? Noi spunem așa. Ea în toată, ce drăguță se primește pe față și pe dos, vedeți cum se strânge și are o elasticitate, dar... Eu m-am gândit, dacă el este cardigan și la mânică, la poale poate merge așa, la gât merge. La un ciorap, dacă știți să nu-l faceți spre strâns sus, depinde dacă faceți de jos, de la vârf în sus. Și multe altele care găsiți voi după, eu cred că metoda de mai mult de firul care îl avem noi. Și de aceea am și folosit curciocul. Că dacă eu lăsam, că vedeți, curciocul ăla că are și elasticitate, dar și îmi ține. Pentru că dacă să ridic puțin mânica, vreau să o ridic o leacă mai sus, știi cum o ridicăm noi, cum o împingem așa. Ea este foarte, foarte slabă. Ia cât o, parcă știți, parcă e garmoșcă. De aceea eu vă arăt metoda aceasta care eu mai am, nu știu unde, la un cardigan, pare-mi să că coftă. Tricotat aceasta, dar nu e o problemă, vă mai arăt încă o dată. Așa, e foarte ușor. Eu am aici un pe față și unul pe dos, da? Ochiul care este de acum pe mâna stângă este atașat ochiului și aici noi facem încheierea pe mâna dreaptă.
Dacă voi vedeți că el la mine vine ochiul pe față, noi luăm ața spre noi. Asta e cel mai simplu. Luăm jateul, împletim ochiul de pe față, care el este, și tragem deasupra. Jateul și mai tragem ochiul de în spate. Da? Acum este ochiul pitos, înseamnă că luăm ața de la noi, venim aici, împletim ochiul pitos și tragem firul. Și tragem firul. Ambele două ochiuri. Acum, spre noi, împletim ochiul pe față, am luat jateul și am adus aceste două ochiuri, dacă voi le puteți, luați împreună. De la noi, împletim pe dos, dacă voi îl vreți, luați aceste două ochiuri împreună și veniți peste ochiul acesta, scoate-l în două. Cum vii mai convenabil? Asta spre noi, dacă e pe față, da, am luat și am adus jateul deasupra. Eu vă arăt mai încet și ochiul. De la noi luăm ața, împletim pe dos, luăm aceste două ochiuri și am adus așa. Iar spre noi, tot așa continuăm ochiurile și dacă voi vreți, le luați acestea împreună și scoateți ochiul. De la noi, împletim pe dos, v-ați prins firul, da? Este o metodă de elasticitate foarte, foarte, pentru că și ce la pine dau câteodată bătaie de cap, nu are răzâna, știți, elastică. Așa, spre noi, dăm eles, cum zicem noi, puloverile astea, sfiterile astea, le spunem, ele au nevoie câteodată, chiar și la gât când facem formă de V. Așa, așa ca pe dos ochiul. Acesta este o metodă foarte, foarte elastică. Foarte elastică, fetelor. Așa, eu am finisat. Acum eu curciocul. Pentru cum am spus, este foarte elastic, dar foarte, foarte elastică, rând la rând. Nu se bălăbățează, nu nimic, și de așa în formă foarte frumoasă. Dar e de dorit. E de dorit, fetelor. Așa, acum eu fac încheierea normal, normal, rând la rând, de aici deasupra, în fiecare ochi și începem cu curciocul. Voi cred că știți, foarte simplu, strâng uleacă elasticitatea aceasta. Nu strâns, fetelor, da? Nu strânsați aici. Și iată, asta tot este firul strâns care la mine este, da? Nici slab, nici strâns, ochi la ochi și continuați. Atât cu cardiganul meu, eu cred că trebuie să vă fac niște poze și vă zic la revedere, vă pup din suflet, sănătate să aveți în familia voastră și în inimile voastre. Nu uitați, vă rog, să puneți like, o comentarie care o aveți, voi credeți că e simplă pentru voi sau e grea. Nu mă deranjați, îmi cer scuze pentru clienta de la Ana, care mi-a cerut poză, dar m-am stărit să lucrez foarte, foarte, foarte des, foarte multe ore la acest cardigan, ca să-l finisez și să mă împart cu voi. Pa, pa, la revedere! Stop, stop, nu plecați, nu plecați, fetelor, că am lăsat aici ce am lăsat, avem ceva, niște restanțe. Avem niște restanțe cu boldurile, da? Sub braț. Așa, văd că la mine vocea se duce. Așa, acestea vin ca dintr-o parte. La mine e ca eu am aici schema. Eu am să vă arăt schema. Cred că o să vă ajute mai bine. Schema aici care iese și cum coasăm, cum mergem cu oacul, da? Este foarte, foarte simplu.
Așa, foarte simplu. Dacă noi venim de aici, de jos, dacă noi venim de aici de jos, înseamnă că așa, noi de aici intrăm în primul, din partea opusă a ochiului, soarele îmi bate în ochelari. Vedeți ce fac eu tot timpul cum plin, așa, am patru ochi în partea asta și patru ochi în partea asta. Ridic ca când ies așa două ochiuri, așa, e un ochi de aici, e un ochi de aici, adică dacă voi vedeți, și al doilea ies în afară și primul îl scot pe acesta. Îl scot o leacă, cam să fie încrucișat, îl scot cam de-n față, da? Așa. E că acesta este primul ochi și cu acesta primul ochi. Așa, înseamnă că eu am pus aici în primul ochi, în partea asta, trebuie să scot și în spate, în ochiul 2, trebuie să adaugați așa. Așa. E că aici, așa am venit, sau eu am luat ața de afară, trebuie să vii. Și când vei înăuntru, ochiul 2, nu știu dacă se vede, de așa am făcut pe foaie, fetelor. Așa, și cu ochiul acesta care e primul, vine ața, vine de aici. Așa, îl lăsăm pe acesta primul, dar dacă suntem aici cu ața, înseamnă că aducem și firul acesta întotdeauna, de afară luăm. Așa. Primul ochi, noi îl scoatem și iese ca al doilea ochi, iese că noi trebuie acum să venim din față. Așa, și acum iarăși nu scoatem ochiul acesta, dacă el poate să scoată, dar până nu scoate trebuie să venim și în ochiul acesta. Al treilea, da? Apoi, al treilea lăsăm acolo, vinim acesta, al treilea de aici și îl dăm drumul, da? Apoi, când îi dăm drumul la ochi, punem în spate, la Andrică și vinim acesta, când noi am pus în spate, acum vinim din față, luăm ochiul. El și pe față se poate de luat așa ochiule. Așa. Asta îi dăm drumul. De acum că l-am luat din spate și din față. Luăm de afară ochiul. Uitați-vă cum pun eu aici. Lăsăm aici. Și venim ochiul. Și luăm dinăuntru. Și îi dăm drumul. Când îi dăm drumul în partea asta de timpul, bun, sper să ne ajungă ața, că am pus-o în două. Am venit și am pus aici ochiul și ultimul ochi. Trebuie să vin încă o dată să-i dau drumul. Așa, vin. Trebuie așa să-l dau. L-am scos și acum iarăși din față. Uitați schema care este, e că noi am cusut ochiurile, noi am prins firele, așa, cel mai simplu cred că pe hârtie, cu teorie, așa, veniți de aici de afară și pe urmă intrați în partea slantă, cum șede ochiul la noi pe Andric, vedeți cum șede așa cusut, pe urmă iar venim de aici de afară și dinăuntru, e ca ochiurile trebuie să aibă așa legătură. Da? Ața noastră se merge așa și se primește pe față foarte frumos. Foarte frumos. E că el aici nici nu se vede cum eu am cusut. Deci, vedeți cum am prins eu firele acestea care patru ridicate și costura. Atât. Vă pup! La revedere!